Doamne, cât de bun e! Am visat asta! Și pe urmăritorii tăi iubești? Da! O, vai, acolo e înfricoșător! Sunt puternică, sunt curajoasă, o să dorm singură. Oh, salutare tuturor! Salutare, salutare! Ia spuneți, fetelor, ce facem Ți-am azi? adus o pungă, uite. Astăzi este ziua mult așteptată în care în sfârșit ne-am mutat în noua noastră casă. Ura! Nici nu au trecut 3 ani. Tata, ai ceva de zis? Vreau doar să-mi amintesc cum acum 2 luni ziceai că ne mutăm în 2 săptămâni. Păi, nu a fost vina mea, de vină sunt muncitorii. Păi de fapt nici acum nu ne mutăm de tot, dar azi dormim aici prima noapte, da? Da. Amelia, uite Amelia? ce face. Amelia, dormim aici prima noapte, da? Încă mai avem peste tot scule de construcții. Și acum ce? Trebuie să despachetăm cadoul, adică cadourile. Nu, cel mai important e că avem o bucătărie funcțională, avem apă, dar încă nu avem gaz. Nu, tati explică. Și ghiși ce? Nu e vina Gazpromului. De vine e Coli. Colea, grăbește-te, că altfel zicem și numele tău de familie și o să-ți fie rușine. Ai auzit? Colea. Dar chiar și așa tot putem locui aici, pentru că vara putem încălzi apa cu electricitate, adică nu cu centrala pe gaz, ci cu centrala electrică. Și am adus mâncare, uitați. Tati, hai să-ți arăt ceva tare. Tati, hai. Ia, arată. Uitați-vă, dăm camera, bine? Ține. Fraților, tocmai am zis că nu avem gaz, dar cumva aragazul merge. Nu știu cum, uitați. Nu cumva. Știi Nu e cum cumva. se numește aragazul ăsta? Nu. E aragaz electric. Nu electric, inducție. Da, dar tot cu electricitate merge, mami. Asta da, e adevărat. Mamă, dar nu merge pe gaz. Corect, apăsăm butonul, pac, și gata, ouăle. Uitați-vă. Oh, câte chestii! Wow! Și congelatorul! Și acum îl umplem cu mâncare. Fraților, dintotdeauna am visat la compartimente din astea pentru ouă. Și mai e și compartimentul ăsta. Super tare, se deschide cool. Da, avem. Gata. Poți să le arăți camera lui Vicky, da? Le arăți? Ia zi. Faci asta? Da. Le arăți? Și camera Ameliei. Și da, Ameliei. și are și mobilă, da. Amelia, haide cu Hai noi. să mergem, hai, urcați. Da. Haideți. Spune ceva. Hei. Vrea să spună ceva. Spune Zi bună. salut. Bună. Zi. Nu Haide. vrea. Nu vrea. Nu vrea. Știu de ce nu zice bună. Pentru că vede că unii dintre voi nu s-au abonat la canalul nostru. Ce creativă ești, bravo! Abonați-vă la canalul Vicky Show! Amelia o să vă spună primul ei cuvânt. Bună! Uitați, zice Hai, bună. sus, gata. Bun. Haideți. Da. Cum se aprinde lumina aici? Wow! Amelie îi place la nebunie să zică wow când vede ceva tare. E gen Păi wow. normal, a învățat de la noi că de fiecare dată când mai apărea ceva nou în casă, noi spuneam mereu wow, așa făceam. Wow. Da, tot timpul ne minunăm. Deci, practic, doar ne copiază. Intrăm primii. Da, intrați voi, da. Wow! Ați auzit? Iar a zis wow! Uitați-vă! Wow! Încă nu avem perdele, așa că putem vedea clar cum se construiește la vecini, nu-i așa? Uite, încă nu mi-am pus toate lucrurile, dar le aranjez eu repede. Uite, stai. Apropo, faceți cunoștință cu Arcașa, vedeți? Arcașa, ăsta e Arcașa. El vă salută. Uitați, Candelabru? Am și măsuța asta. E ca o măsuță de machiaj. Încă nu are oglindă, dar o să aibă în curând. Și aici am un raft. Uitați-vă! Asta e cea mai tare coardă de sărit pe care am avut-o vreodată. Vino aici, Știți vino, de ce? haide. Mamă, vino, stinge lumina, hai. Wow! Da, se luminează. Acum încă nu se vede bine, dar seara, credeți-mă, e minunată. Deci, Vicky, diseară dormi aici? Da. Singură? Nu ți-e frică, puiule? Dacă vine vreun vecin ciudat, Granny, ca acum 3 ani când m-ai speriat la challenge-ul de 24 de ore în cort. Hei, eu nu te-am speriat.
Granny a venit. Aici, la Vicky, o să mai vină și un dulap, dar încă e în producție. Da, și aici va mai fi o Aici măsuță. o să fie și biroul. Mai țineți minte păsărelele? Le agățăm aici? Păsărele? Normal că le punem. Și aerul Da. condiționat. Și aerul condiționat, da. Ce vrei să ne arăți? Camera Da, Ameliei? e chiar lângă, haideți. Amelia, hai și tu. Avem și... Haide. Avem și balustrada asta. Oh, mai țineți minte că ne întrebam ce fel de candelabru să punem aici? Da, uitați-vă ce candelabru avem. Priviți de sus. Hai în camera Ameliei. Tată, stai, uite, aici e... Uite chestia asta, aici sunt cărțile Ameliei, le poate pune aici. Și aici ne jucăm de indieni. Wow! Și noi suntem indieni. Tata, apropo, uite, aici se deschide fereastra. Hai, uite, sunt două ferestre mici, se deschid și poți vedea ce face Amelia înăuntru. Super tare! Wow, uitați-vă și la asta. Abonați-vă, altfel vin după voi noaptea. Abonați-vă. Amelia, poate să strecoare Da, pe aici? normal. Deja a Da, încercat? clar. Hai să vedem. Amelia, treci prin tunel. Amelia, vino Hai, aici. treci. Vino la mine. Urmează o informație super importantă. În fiecare zi avem musafiri care zboară prin casă. Știți cine? Muște și țânțari, zi de zi. Cheamă pe mama. Cheamă pe mama. Cheamă. Acum zi, tata. Cheamă pe Vicky, spune Vicky. Vezi, pe Vicky se bucură cel mai tare să o vadă. Tata a căzut. Uite ce domnișoară serioasă avem aici. Unde pleci, Îi Vicky? duc un taburet Ameliei. Aha, noi mergem în Aici dormitor. nu e nimic, doar patul. Da, doar patul și diseară dormim pentru prima noapte aici. Ești pregătită? Sper doar să nu ne trezim cu un al treilea ocupant în pat. Da, crezi că o să vină la Eu noi zic noaptea? că da, o să se sperie și o să fugă Ce? la noi. Sigur nu o să fugi la noi în pat noaptea? Oh, Dar, mami, tu sigur nu te sperii? vai, dar ce a pus frumos. Voi n-aveți veioze, dar eu mi-am adus una. Ha, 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 ha. Apusul încă. Yay! Ați arătat locul de joacă? Nu, încă îl filmăm afară. Oh, ce copil fericit! Amelia dansează. Ei, o, da, ce frumos în casa nouă. Da. Asta e vara, gata, vara noastră. Vară. Gata, nu s-a terminat, nu mai știu versurile. Apropo, am înregistrat o piesă nouă, în curând lansăm clipul. Amelia e topită după ea, dansează non-stop, nu-i așa? Pot să cânt și eu doar un cuvânt, doar unul. Hai. Din fereastră, ăsta e începutul. Din fereastră se vede curcubeu. Nu, tati, de ce? E cam așa ceva. Și... Mi-e foame, dați-mi ceva de mâncare. Și mie mi-e foame. Trebuie să citesc instrucțiunile plitei cu inducție. Trebuie să citesc instrucțiunile pentru plită, pentru mașina de spălat vase, pentru frigider, pentru espresori. Da! Îți place spuma de lapte, nu? Tati, filmează-mă. Vicky, crezi că poți să faci o 10 tracțiune? chiar. Hai măcar una. Hai măcar una. Da? Vicky, hai, fă un room tour al locului tău de joacă. Bun. Aici Arată-ne am ce ai un pe fel aici. De, cum îi zice? Și Tiroleană? mai am și un Simple Dimple. Uitați-vă. Ce ai zis? Eu îi zic Simple Dimple. Vedeți, fraților? Uriașul Simple Dimple. E o chestie care se balansează și odată când mă dădeam singură din greșeală, mi-am dat una fix aici, vezi? În dinți? Aproape mi-am spart dinții. Mergem mai departe. Aici avem o groapă cu nisip. Dar fără nisip, că încă n-am fără. adus. Da, pentru că n-ai adus. Și mai am o scară. Tati, dă-te la o parte, că altfel... Wow! Super scara. Salutare tuturor! De aici pot spiona vecinii pe ascuns, că e înaltă, știți? Dar căsuța ta e și mai Apoi sus. mai am o chestie pe care se poate urca Amelia.
Hai, urcă-te! Nu am curățat pânza de păianjen, mi-e frică, dar pentru voi o să încerc. Vicky are o frică totală de pânze de Și păianjen, mai nu-i am și așa? fobie de iarbă, de balo. Și de muncă. Nu. Ha, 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 ha. Bun, urcăm mai sus. Wow! Vreți să vă zic ceva tare? 1. Aici se fac o tonă de pânze de păianjen. Trebuie să curăț zilnic. Deci murdară. Odată am curățat toată curtea și fix atunci a început ploaia. Minunat, nu? Mereu când spăl mașina începe ploaia. Acum ai și tu problema asta, vezi? Nu, aici am un tobogan, un pic cam ciudat. Dar tiroliana e cea mai tare chestie. Care e partea de extrem? Că a sărit? Nu e extrem, hai serios, ce extrem? Mi-e foame. Fă-mi niște paste, mi-e foame. Păi lasă-mă în pace, uită-te în altă parte. Plita voastră e cu inducție. E ceva firmă cunoscută? Fraților, să știți că tata m-a rugat atât de mult să-i fac paste cu sos bolonez. Uitați-vă! Ador. Tati, ești fericit că o să-ți gătesc paste? Eu sunt mereu fericit când gătești ceva bun. Trebuie să iau cam mai mult de jumătate. Deja e acolo N-am un pus prea bul. multe, Se întâmplă nu? ceva? Mai pune. De ce să mai pun? Sunt destule, așa și... Mai pune. Nu le rupem, le punem așa cum sunt ele. Hai, pune. Opa! Gata, pastele nu ne mai trebuie. Bun, ce mai ai Aici acolo? e carne. Wow, ce frumos. Ok, totul e gata. Uitați-vă, am un secret, vi-l arăt acum. De ce ai arătat tuturor secretul? Opa, așa, trebuie să scufundăm toate pastele. Și acum vine momentul cel mai gustos. Cel mai gustos e când mâncăm. Da, dar și periculos, că trebuie să ridic capacul repede și să pun sosul fără să moart cu aburii. V-am vrut să-l ridic, dar e super fierbinte. Tata, hai că tu ești mai bun. Și capacul ăsta de o veșnicie, nu ți se topește mâna. Gata, hai, Așa. pune sosul. Hai, Eu cred hai că că te eu fac ajut eu. tot încet. Și mie mi-e foame. Eu vreau, eu ador asta, pur și Haide. simplu. Ce bun e. Neam. Uitați-vă ce bunătate, fraților, uitați. Amelia, îți place ce a gătit Vica pentru tine? Tati, momentul ăsta l-am visat. Care? Am visat că ea stătea aici, cu camera pe ea, în aceleași haine. Eu tot în hainele astea, iar farfuria asta era tot aici și ea mânca paste. Chiar... Vicky, dar n-ai visat și că mâine o să ai 10 milioane de abonați? Nu? Ce? Deja sunt la 9.999.000? Înseamnă că încă n-ai visat asta. Ah, E bună, Amelia? Hai, arată-ne, Vicky, hai. uite ce bunătate a ieșit. Și apropo, uitați-vă ce sticlă mișto am eu. Se desface aici și poți să pui înăuntru orice fructe sau legume. Eu mănânc, mulțumesc. Amelia, am vrut să zic. Poftă bună tuturor celor care mănâncă Așa, acum. neam. Avem totul vraiște pe aici. Totul e împrăștiat, ca să zic așa, dar măcar e un vlog autentic, nu? Da. Da, Amelia, da? Bravo, la noi vlogul e mereu Amelia, mă autentic. iubești? Și pe tati îl iubești? Dar pe mami o iubești? Bravo, și pe Amelia o iubești? Dar pe abonații iubești? Bravo. Hai, zi, abonați-vă la canal. Gata, e deja seară și trebuie să-mi pregătesc patul pentru somn. Și pe mine, evident, așa că hai să-l aranjăm frumos împreună. Bine, sincer, încă nu am dormit niciodată în patul ăsta, aici la casa de la țară, deci o să fie interesant. Tin, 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 tin. Ce bine e aici!
dinți. Stop, că mai trebuie să-mi și spăl dinții. Și așa. Uitați, am ocazia să vă arăt și baia noastră. Vă amintiți cum arăta înainte baia? Parcă era părăsită, dar acum e regală. Ok. Hai să intrăm. Doar uitați-vă. E minunată. Adică asta e o cameră dintr-un palat, fraților. E pur și simplu zici că e un palat. Ia uitați-vă la lămpi, la duș. Bine, încă nu ne-au pus peretele ăla despărțitor, dar uitați aici robinetele, pasta de dinți, periuțele și cam atât. În rest e gol deocamdată. Dar știți ce ador raftul ăsta? Pot pune prosoape aici. Totul e așa fain. Gata, mă apuc să îmi spăl dinții. Auziți, fraților, știați că eu am un obicei? În fiecare noapte citesc comentariile voastre pe toate rețelele, pe YouTube, pe Facebook, TikTok, Instagram, peste tot. Și evident dau like la toate comentariile. Deci și voi dați un like la videoclipul ăsta. Oricum în casa asta nouă și în camera nouă mi-e cam frică. Da, e cam beznă și aud niște zgomote de afară, plus că mai e și lumina aia aprinsă. Arată mega creepy. Și mai sunt și niște case în depărtare, efectiv scenariu horror. Așa că, logic, noaptea mai verific și eu ușa să văd dacă e încuiată. Și, sincer, cred că ar fi bine să verific acum, pentru că mi-e cam frică. Da, mi-e frică. Vă rog, dați-mi un like de încurajare. Hai să mergem. Toată lumea doarme deja, fraților, și Amelia doarme. Cobor scările ca să verific ușa, bine? Dar nu ușa principală, că de-aia nici nu mă apropii. Ușa de la balcon. Ce frică mie. Vai, ce frică mie, pe bune așa. Nici nu știu ce să fac. Ok, am aprins lumina, gata. Afară nu se vede nimic, mi-e și mai frică. Calmează-te, Vicky, poți să faci asta. Până la urmă, de ce am coborât eu aici? Ok, poți să faci asta, Vicky. Monștrii nu există, totul e doar în imaginația ta. Monștrii nu există. Oh my god, umbra mea e super înfricoșătoare. Ok, Vicky. Vicky? Vicky nu există. Tată. Ce cauți trează la ora asta? De ce m-ai speriat așa? Și Amelia doarme de mult. Hai la somn. Ok, mă duc la culcare. Opa! Uite pe prințesa mea. Ador să fur gustări din frigider noaptea pe ascuns. Doar așa mă pot liniști. Hai să mâncăm. Niam. Ok, sunt puternică, sunt curajoasă, pot să dorm singură. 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 Lasă, o să dorm la ai mei. Amelia doarme deja și părinții la fel. Gata, îmi pun saldeaua aici, îmi fac patul și dorm aici în camera lor. Aici voi dormi. Ok, cred că nu am trezit pe nimeni. Noapte bună tuturor, eu mă bag la somn.